Bună ziua! Experimentul România a ajuns într-o etapă de laborator dezamăgitoare. Astăzi, Teatrul de Păpuși se mută în Parlament, unde Dacian Cioloș face un balet formal. Președintele USR a vrut să ducă experimentul până la capăt, fără sprijin politic din partea nimănui. Domnul Cioloș cere Parlamentului să-i voteze o formulă monocoloră de guvern, formată exclusiv din useriști. Întrebarea e ce se va întâmpla totuși după ce acest Parlament va respinge formula propusă de Dacian Cioloș. Există câteva scenarii care vor prelungi starea de provizorat în care se află România, vi le prezentăm la această oră. Lipsa de asumare și responsabilitate politică a făcut ca prețul facturilor să crească cu peste 260%. PSD și PNL se bat în propuneri de reducere a costurilor mari, dar deocamdată sunt doar propuneri. Astăzi a avut loc o ședință importantă, vedem ce s-a decis, cine va primi compensări, dacă e vorba doar despre consumatorii cu venituri mici, dacă e vorba și despre IMM-uri. La Newspace vom discuta în ansamblu, pe larg, despre jaful facturilor și despre prețul încasat pentru abandonarea intereselor consumatorului român. Pentru că asta este cel mai interesant. Cum s-a ajuns aici? Le mulțumesc invitațiilor mei de la această oră. În studio alături de mine este un deputat al Partidului Național Liberal, domnul Adrian Cosma. Bună ziua, domnule Cosma. Mulțumesc ziua, pentru prezență. Îl salut, de invitație. Îl salut pe Emanuel Ungureanu, deputat al USR. Bună ziua, domnule Ungureanu. Rămâile. Ni se va alătura prin telefon și doamna Oana Florea, este deputat al Partidului Social Democrat. Bună ziua, doamnă. Bună ziua, bine v-am găsit. Domnule Ungureanu, încep cu dumneavoastră. Nu sunt mari emoții pentru domnul Cioloș, pentru că știe că misiunea lui este imposibilă. Pentru noi, de asemenea, telespectatori, oameni care se uită la televizor, subiectul nu pare foarte interesant de vreme ce guvernul Cioloș este sortit respingerii de către Parlament. E o etapă prin care trebuie să trecem. De ce nu putea fi evitată această etapă? Domnul Cioloș, știind că nu are sprijinul necesar, de ce a vrut să meargă până la capăt? E dreptul domniei sale, poate fi o dovadă de curaj politic, dar România pierde timp. Noi l-am luat în serios pe domnul Iohannis, conform Constituției, domnul Iohannis, dacă numește un premier, se asigură că are și majoritatea pentru acesta. Deci dacă domnul Iohannis i-a dat mandatul domnului Cioloș fără să vorbească cu partea lui din PNL, să-i asigure voturile, înseamnă că domnul Cioloș a fost împins într-o capcană, iar noi trebuie să mergem până la capăt și să arătăm că am fi în stare să guvernăm. Deci, domnule Ungureanu, dacă președintele ar fi luat în serios această poveste, dumneavoastră n-ați mai fi fost obligați să faceți o coreografie complet de formă. Nu e vorba de coreografie de formă. Noi trebuie să arătăm contrarul celor susținute de vechile partide. Noi am fost acuzați de-a lungul timpului că nu vrem să ne asumăm responsabilități, că vrem doar să stăm să comentăm de pe margine, că suntem doar un partid de opoziție. Iată că ne-am asumat un prim-ministru, un program de guvernare și ministere care au 3-4 oameni buni care pot să fie în acel loc pe orice poziție. Aveți 6 propuneri de miniștri din fostul guvern, dându-le apă la moară celor care spun: ce faceți, ați răsturnat un guvern din care făceau parte acești oameni, să veniți tot cu ei. Noi am spus că oamenii pe care i-am avut au fost buni și au făcut treaba și domnul Câțu i-a dat jos. Știți că am fost exigent cu doamna Mihăilă în timpul guvernării și cu domnul Voiculescu. Cu toate acestea, nu a existat motive serioase să fie demiși. Și lucrul ăsta s-a întâmplat începând cu domnul Voiculescu, apoi cu Stelian Ion și cu siguranță că domnul Câțu și-ar fi săvârșit opera scoțând de până la urmă pe toți. Domnule Cosma, l-ați auzit pe domnul Ungureanu. Dacă președintele ar fi luat în serios toată această poveste și nevoia României de a avea un guvern, ar fi vorbit cu dumneavoastră, ar fi pus mâna pe telefon, v-ar fi spus: mobilizați-vă, votați-l, pentru că România are nevoie de un guvern. Dar înțeleg că asta nu s-a întâmplat. Este ce
zic oamenii din zonă, de la noi, din satul mare, când apare o astfel de situație? Nu vă faceți de minune. USR-ul continuă să se facă de minune. De minune s-a făcut și a făcut un demers total iresponsabil atunci când a dat jos guvernul. Să ne înțelegem. Deci e o pedeapsă pentru USR că a dat jos guvernul. Astăzi continuă cu același gest iresponsabil să vii în Parlament cu 17% și să crezi că poate să treacă un guvern, adică să mai faci nu știu ce, să mai arăți. I-aș spune domnului Ungureanu că nu este datoria președintelui României de a forma majorități. Datoria președintelui României a fost de a se uita cine a dat jos guvernul prin moțiune de cenzură. Iar actor principal la dărâmarea guvernului a fost USR. 281 de voturi, cu 281 de voturi a fost dărâmat guvernul PNL-USR-UDMR. Guvern din care făcea parte și USR-ul. Ei bine, ca urmare acestui fapt, președintele n-a avut decât să se uite spre acea majoritate care a funcționat și a reușit să dea jos un guvern. Și, evident, domnul Cioloș, care a fost foarte vocal în tot acest demers, a fost nominalizat pentru a forma majoritatea care a exersat-o, care a și funcționat. Majoritatea PSD-AUR. Deci să nu arunce spre noi responsabilitatea USR-ului în momentul în care dânsii au fost lideri ai acelei mișcări prin care au dat jos guvernul. Dar cu toate acestea, pentru că s-a vorbit și de Ministerul Sănătății, aș vrea să vă dau câteva cifre. Situația medicamentelor astăzi, COVID-19, pentru că este o chestiune foarte importantă. Astăzi când vorbim noi față de cei doi miniștri ai USR, pentru că în 10 luni au avut doi miniștri USR la sănătate. Astăzi 138.000 de cutii de Remdesivir, 14.000 de cutii de Favipiravir achiziționate de spitale. S-a creat legislația pentru ca acest medicament să poată fi administrat. Deci spuneți că USR-ul nici măcar n-a făcut efortul să cumpere medicamente sau ce? Da, la sănătate, cu ce să cumpere? Imediat, valul 4. Asta este realitatea. Au avut doi miniștri și astăzi cu același ministru vin să spun... Domnul Ungureanu, vă dau cuvântul. O secundă, vă rog, terminați-vă ideea, domnul Costin. Astăzi, USR-ul vine cu aceiași miniștri care au demonstrat, cu doamna Mihăilă mai cu seamă, da, care a recunoscut și iarăși că nu a fost un ministru că nu a fost un ministru bun și nu s-a pregătit pentru valul 4. A recunoscut doamna Mihăilă asta într-un deci a trebuit să scăpați de USR ca să dați bani să cumpărați Remdesivir și Favipiravir, medicamentele acestea. S-au dat din de rezervă 400 ceva de milioane pentru a reuși. Îmi dați voie să dau întrebare, deci, pentru a reuși să ținem pandemia sub control. Hai, vă rog, vă ascult. Deci, cât se poate de concret pe acte spun, știți că sunt foarte precis în zona de sănătate. Noi am cerut bani, atenție, pentru că este un dezastru zona de vaccinare, inclusiv pentru cei care vaccinează și banii au fost blocați luni de zile de către domnul Câțu. Noi am cerut bani pentru antivirale și domnul Câțu, din fondul de rezervă de unde puteau să fie finanțate aceste achiziții esențiale, au fost dați bani către primari pentru voturile de la Congres. Astea sunt fapte, nu vorbe. Deci miniștrii ai sănătății au cerut în mod constant bani și domnul Câțu a spus că nu sunt și atunci când au fost pentru primarii de partid. A, deci domnul Câțu, ca să fie ales președinte al PNL, a așteptat să dea banii după Congres. Exact. Nepăsându-i prea mult că sunt sau nu sunt medicamente. Sunt vorbe. Tot ce spun eu se poate verifica. Aruncați fumigene. Nu e fumigene. Astea sunt fapte pe documente. Și așa v-ați obișnuit, din păcate, și când ați fost la guvernare, dumneavoastră, de fapt, erați în opoziție. Asta face USR-ul. Nu, doar am spus care este adevărul verificabil în documente. Adevărul este că doi miniștri slabi care n-au făcut treabă la sănătate, unul dintre ei a recunoscut că nu a făcut nimic pentru pregătirea valului 4. Întrebați-o pe doamna dumneavoastră, puteți să spuneți orice. Doamna Laura Chiria, poate dumneavoastră ca jurnalistă puteți să verificați diferența între vorbe și fapte. Faptele sunt acestea pe care vi le descriu. Ministrul nostru, Mihăilă, a cerut cât se poate de clar bani pentru tot ceea ce spune domnul, nu știu cum îl cheamă, de la PNL,
care minte clar, pentru că sunt acte care arată că domnul Câțu a amânat rectificarea și atunci când a putut să dea bani din fondul de rezervă, chiar după ce nu a mai avut noi la Sănătate miniștrii, nu a dat bani pentru tot ceea ce enunță domnul de la PNL, adică n-a dat bani nici pe antivirale, nu a dat bani nici pe remdesivir, a dat bani din fondul de rezervă la primarii care l-au votat la congres. Ceea ce spun eu sunt fapte. Asta nu este USR. Vorbe, aruncați fulgene și sunt documente. Ați fugit de la guvernare în plin valul 4, ați făcut spectacol pe holurile Parlamentului, fluturând demisii și aplaudându-vă între dumneavoastră. Asta a făcut USR-ul, asta este realitatea. Și astăzi, repet, în continuare, fapte versus vorbe. Nu sunt fapte. Faptele sunt acestea, când primul ministru din fondul de rezervă a trebuit să dea bani la sănătate, pentru că ministrii dumneavoastră nu erau preocupați cu totul altceva. Asta spun că nu a dat bani. Pregătirea valului 4. Asta nu a dat bani. Decât acum, când spitalele sunt pline de morți. Dar acum a dat bani la presiunea morților. Ceea ce ați făcut. Ați dărâmat un guvern ca astăzi să veniți cu aceiași oameni pe care tot dumneavoastră i-ați votat să-i dărâmați, pentru că acei oameni erau în guvern. Domnilor, să știți că o parte mare din moțiunea de cenzură viza miniștrii dumneavoastră. Să știți, domnul Ungureanu, asta. Mai citiți moțiunea de cenzură a PSD, unde dumneavoastră împreună cu colegii aplaudați când ați dărâmat guvernul din care ați făcut parte. Doamna Florea, dumneavoastră, îmi cer scuze că v-am introdus în discuție atât de târziu, dar este simptomatică discuția dintre PNL și USR. Oamenii se bat în continuare pe bani, adică discuțiile sunt despre bani. N-ați dat drumul atunci când trebuia, ați dat drumul când a fost bine pentru noastră. În moțiunea pe care ați depus-o, pe cine ați critica mai mult? USR-ul sau PNL-ul, doamna Florea? Nu, am criticat deopotrivă și pe unii și pe alții, pentru că această guvernare, sau ce trăim noi acum zilele astea, este rezultatul unei guvernări PNL-USR. Eu cred că nu are niciun rost să dea vina unii pe alții, mai ales că o țară întreagă știe că au fost împreună la guvernare. A fost o guvernare forțată la inițiativa lui Klaus Iohannis, este adevărat. N-a existat niciodată prea mare iubire între cele două partide și avem ca dovadă nenumărate declarații și de o parte și de alta. Problema este ce facem acum, pentru că acum cred că suntem mai rău ca niciodată în ultimii 30 de ani, de la creștere de prețuri și facturi până la morți, înțeleg că la 4 minute moare câte un român. Suntem pe locul 2 în lume după Rusia, dar în condițiile în care Rusia are vreo 140 de milioane de locuitori, deci din punctul meu de vedere am fi cam pe locul 1 la persoane decedate. Dar domnul Ciolo spune că dumneavoastră la PSD vă numărați în continuare creșterile în procente, în sondaje. Preferăm să stați deoparte. Vă rog. Domnul Cioloș a luat în serios o propunere neserioasă a lui Klaus Iohannis. Și ar fi trebuit să înțeleagă situația absolut penibilă în care se află și să-și depună acest mandat, pentru că nu are rost în condițiile în care nu găsești susținere să mai treci miniștri prin Parlament, să dai un vot și să vezi că este probabil cel mai mic vot pentru un guvern din scurta noastră istorie post-decembristă. Ar trebui să trecem la o nouă desemnare și să ne apropiem mai repede de anticipate, astfel încât cu o majoritate solidă în Parlament să avem un guvern care să poată să ia măsuri bune pentru români, cu condiția să trecem iarna. Deci propunerea PSD-ului este un guvern de specialiști care să scoată țara din iarnă, astfel încât în primăvară să putem să avem alegeri anticipate. Și, doamna Florea, pentru oamenii care nu au cultură constituțională, pică guvernul ăsta, nu știu când ar putea să pice, miercuri, săptămâna asta, miercuri, așa. Mine ar trebui să aibă loc audierile miniștrilor și miercuri să fie un vot. Haideți, ajutați-ne să înțelegem puțin etapele și cât vor dura ele până la urmă, că despre asta e vorba. După ce acest guvern pică, Klaus Iohannis va trebui să facă o nouă desemnare de premier, dar aici sunt extrem de multe scenarii. Poate să-l desemneze pe domnul Câțu și atunci pică cu siguranță, poate să desemneze pe domnul Vode sau pe altcineva și e posibil ca USR-ul să sprijine acel guvern. Deci suntem într-o necunoscută, așa,
Vom vedea pas cu pas, vorba domnului Iohannis, ce dorește dânsul. Dacă dorește să renunțe la guvernul meu și să meargă la anticipate, ceea ce cu siguranță nu convine PNL-ului, sau dorește să aibă în continuare guvernul meu și atunci să determine, cum a mai făcut-o și până acum, ca USR-ul și PNL-ul să conviețească în continuare, ceea ce e foarte greu de crezut. Bun, în orice caz se pierd zile, se pierd zile multe, domnule Ungureanu, în ziua în care domnul Cioloș se va vedea cu guvernul respins, pentru că asta se va întâmpla, n-are sens să discutăm despre alt scenariu, veți lua în calcul o sprijinire a celor de la PNL dacă domnul Iohannis vine cu altă propunere decât domnul Câțu? Să vedem cu ce vin pe masă cei de la PNL, pentru că cu vorbe ați auzit că tot vin, domnul Arieș Bogdan ne spunea că desfințează pensiile speciale și PNL și PSD au votat acum vreo două zile cot la cot pentru pensiile speciale în plus cele pentru primari. Deci să vedem dacă cel care vine la capul mesei din PNL este un om credibil și mai sunt oameni în PNL cu bun simț și cerebrali și dacă programul cu care vin este compatibil cu ce am promis împreună noi și PNL în aceste luni, ne reușind să facem nimic, pentru că alianța dintre PNL și PSD funcționează din Parlament, am mai spus asta. PSD este cel mai mare susținător al domnului Câțu și s-a văzut asta în ultimele luni. Domnule Cosma, citeam... Moțiunea PSD a votat-o. Tocmai singura alianță probată recent, care chiar a funcționat și a dat roade prin dărâmarea guvernului, a fost alianța USR-PSD-AUR. Să știți, domnule Ungureanu, că v-ați asociat cu antivacciniștii, cu cei care spun că nu trebuie să ne vaccinăm, ci nu e bine să ne vaccinăm, tocmai ați votat și ați dansat împreună cu ei după dărâmarea guvernului. Și asta este una dintre cauzele pentru care astăzi suntem, din punct de vedere medical, în situația asta. Dumneavoastră ați validat AUR, care este un partid total împotriva vaccinului, total împotriva ceea ce are nevoie astăzi România, adică de vaccin. Vaccinul este singura soluție de a ieși din această criză medicală. Asta este realitatea. Nu mai puneți pe seama PNL-ului. Și haideți să vă mai dau domnul un exemplu. Cosma, am și eu o întrebare concretă, mă iertați. Puneți această rată extrem de scăzută care a început să preocupe întreaga lume. Vin oamenii în România să vadă cum arată cei care refuză vaccinarea. O puneți eșecul vaccinării pe seama USR-ului? Am spus că are un rol determinant USR-ul, că nu a făcut ceea ce trebuie. USR-ul a avut doi miniștri de la sănătate, da, care trebuiau să facă treabă, iar președintele României, ministrul și toți miniștrii PNL de fiecare dată au spus: români, vaccinați-vă, au promovat vaccinarea, au spus că este de important. Acum, domnul Ungureanu folosește un cuvânt dur, spune nesimțire. Nu știu, eu nu pot să folosesc ce, așa. Nu mai intervin între bărbați. Să tragă concluziile românii, cei conștienți, că vaccinarea este soluția. Iar dumneavoastră, un congres PNL cu 5.000 de oameni. AUR, alături de un partid. Vă întreabă ceva, domnul Ungureanu, vă rog. Vă dați seama în puterea exemplului. Ce exemplu ați dat voi românilor făcând un congres cu 5.000 de oameni? O înghesuială incredibilă. Ce mesaj pro-vaccinare? Noi am făcut un congres decent, nu l-a oprit pe propagandistul de la PNL, totuși. Deci, partea asta de exemplu, pentru că puterea exemplu este cea mai importantă. Noi am făcut un congres decent, cu un mesaj, cu un banner pe Romexmo imens, ne vaccinăm și scăpăm. Suntem cei mai cerebrali și cei mai consecvenți pe mesajul pro-vaccinare. Voi ați făcut un congres cu 5.000 de oameni, fără distanțare, nerespectând nicio regulă. Care tuturor măsurilor? 5.000 de oameni înghesuiți într-un singur loc, în frunte cu președintele care nu avea mască. Au fost vaccinați. Păi nici măcar președintele nu a avut mască. Nu a avut mască. Sunt imagini, iarăși fapte versus vorbe.
Nici măcar Iohannis nu a avut mască. Păi normal că n-a avut mască când a băut apă. Noastră, aveți mască? Care a băut apă? Care apă a băut? Poate apa că... care? Apa cu beția puterii sau care din ele? Nu, nu. Dumneavoastră sunteți într-o altă, un alt fel de beție și din păcate încercați să împărtați toată România sunteți mânduri de acel, de acel model. Domnule Ungureanu. Este un gest iresponsabil. Mândru de modelul ăla de 5.000 de oameni înghițuiți într-un singur loc. Lăsați asta, pentru ce că acolo ne mai dat voi nouă. Da? Domnilor, revenim după o scurtă pauză. Domnule Ungureanu, o să vă rog să rămâneți alături de noi, pentru că vorbiți despre faptul că România ar putea să rămână fără oxigen într-un moment în care oricum cei care beneficiază de oxigen pot fi considerați aleși ai sorții. Sunt oameni care mor în ambulanță, care nu mai ajung la terapie intensivă, unde oricum nu mai sunt locuri, care sunt tratați în incintele unităților de primiri urgențe. Dar spuneți că sunt probleme în contractul dintre Casa de Asigurări de Sănătate și furnizorii de oxigen pe această temă. Revenim la dumneavoastră să ne dați mai multe detalii imediat. Există în momentul acesta o declarație făcută de domnul Ungureanu de la USR. Domnule Ungureanu, ați rămas în legătură cu noi. O declarație care poate să provoace o nouă catastrofă, dacă mai e nevoie de așa ceva, în sistemul sanitar. Domnule Ungureanu, spuneți că ar putea fi întrerupte contractele pentru oxigen ale Casei de Asigurări de Sănătate, contractele cu furnizorii, în condițiile în care România are nevoie de oxigen pentru bolnavii de COVID mai mult decât de orice altceva. Haideți să fim foarte preciși, mai ales când vorbim de lucruri atât de vitale. Nu este o declarație a mea, nu este o intenție a Casei de Asigurări, ci este o decizie deja de încetare a unor contracte cu furnizorii de oxigen, lucru care s-a întâmplat în 12 octombrie. Deci niște... Decizie luată de cine? De Casa Națională de Asigurări. Așa. În 12 octombrie, mai multe firme care furnizau oxigen la domiciliu pentru pacienții care sunt dependenți de oxigen s-au trezit cu o notificare de azi pe azi în care li s-a spus că pentru că nu au îndeplinit anumite condiții contractuale nu mai pot să furnizeze oxigen în contractul cu casa. Deci vorbim despre pacienții cu BPOC, vorbim despre cei cu COVID care au nevoie de oxigen și care închiriază de la aceste firme care sunt în contract cu casa. Acum, care este problema de fapt? Dacă casa are o problemă cu un furnizor de gaze, este treaba casei. Problema este că casa nu ia legătura cu asiguratul. Asiguratul nu știe că un furnizor de oxigen se ceartă pe contracte cu casa. Cineva ar trebui să-l notifice măcar cu 15 zile înainte ca să-și caute o altă sursă de oxigen. Asta este problema de fapt, că nu faptul că se ceată nu știu cine casa cu un furnizor de gaz, ci că este notificat de azi pe azi. Domnul Ungureanu, casa a fost până de curând la dumneavoastră, da, la USR, a avut un șef de la USR. Iarăși USR, deci eu am spus de 12 octombrie, da? 12 octombrie. Când s-a terminat mandatul directorului dumneavoastră? Deci discutăm despre o decizie, repet, din 12 octombrie, nu de septembrie, nu de august. Asta am înțeles, putea fi anticipată această situație? Nu știu dacă putea fi. Eu am spus că situația care există acum se poate remedia. Eu nu am avut timp să fac interpelări, să politizez. Eu am spus cât se poate de clar. N-am spus în postare nimic de PNL, nimic de PSD. Eu am spus de o situație care îi privește pe niște bolnavi într-o criză europeană de oxigen. Și am și sugerat soluțiile. Deci, pacienții trebuie să fie notificați cu 15 zile înainte, indiferent cine va conduce casa sau cine a condus-o, ca oamenii să știe
că este o problemă cu furnizorul și trebuie să-și caute o altă sursă. Este chestiune de organizare, nu politică. Domnule Ungureanu, și cu directorul medical al Institutului Balș, domnul Adrian Marinescu. Domnule Marinescu, bună ziua! Știați că există astfel de probleme de furnizare de oxigen? Dumneavoastră vă confruntați cu ele? Nu, noi am reușit tot timpul să găsim acele soluții în așa fel încât să nu avem problemele de furnizare. Problemele pe care le avem noi este că nu sunt suficiente surse de oxigen pentru pacienți. Adică în momentul de față adresabilitatea e atât de mare încât oricât ne-am strădui sunt mult mai mulți pacienți care au nevoie. Asta e o realitate și mai e o problemă reală, trebuie să avem foarte multă grijă cu concentrația de oxigen. Pentru că în momentul în care în fiecare salon, chiar dacă la noi nu sunt mai mult de 3-4 în salon, dacă fiecare pacient are câte două surse de oxigen, pentru că sunt forme severe sau chiar critice, ajungem să avem într-un salon 6 surse de oxigen, ceea ce înseamnă mult prea mult oxigen la nivel de concentrație. Am înțeles, dumneavoastră, trageți un semnal de alarmă și în ceea ce privește spray-urile acelea de oxigen pe care le pot folosi oamenii în încercarea de a evita să ajungă la spital și spuneți că reprezintă un real pericol. Bine, aici e problema mai serioasă. În primul rând că dacă sunt acele spray-uri și concentratoarele folosite acasă, în primul rând că se creează o falsă siguranță. Pentru că trebuie să lămurim cine are nevoie de oxigen. În momentul în care are forma acută de boală, e clar că e o formă severă care se rezolvă la spital, în niciun caz sunt acasă. Și am avut destul de des pacienți care au stat un interval de timp, poate o zi sau două, și este exact intervalul de timp între o formă severă și momentul în care ajunge să internează direct în terapie intensivă. Deci aici sunt două aspecte diferite. Dar extrem de important de luat în seamă și semnalul pe care îl adresați este să nu se mai folosească aceste metode, aceste spray-uri. Cu siguranță. E vorba de spray-uri și este vorba și de concentratoarele în sine. Singura modalitate în care poți să folosești oxigen acasă este dacă ai fost internat în spital, ai trecut de faza acută, ai rămas cu necesar de oxigen și medicul tău curant îți prescrie și îți recomandă ca pentru un interval de timp cu monitorizare să ai acest concentrator. Este singura situație, niciun caz în momentul diagnosticului, în momentul evaluării inițiale, pentru că riscul este mare să ajungi mult prea târziu la spital. Vă mulțumesc foarte mult, domnule doctor, pentru intervenția dumneavoastră. Domnule Cosma, vreau să mai discutăm o mică chestiune, o înregistrare apărută în spațiul public de la ședința USR de aseară. Este vorba despre o declarație de a domnului Cioloș. Vocea domnului Cioloș e foarte clară. Sper să și auzim această înregistrare imediat. Haideți să auzim înregistrarea, să înțelegem despre ce e vorba și revenim la invitații mei. Activitatea Biroului Național poate fi organizată. Uite, eu nu o să intru în guvern, chiar dacă sunt președintele partidului și vă asigur că o să organizez activitatea Biroului Național cu ajutorul Secretariatului General în așa fel încât să nu existe sincope, să putem discuta și lua deciziile, inclusiv cele politice care vor trebui asumate de guvern. Guvernul pe care îl vom conduce, de fapt, da, eu zic că nu o să fie un guvern, dar dacă guvernul trece, evident că o să fiu, că sunt prim-ministru, am uitat de chestia asta. Putem gândi pe viitor o soluție. Deci eu zic că nu o să fie un guvern, dar dacă guvernul trece, eu o să fiu prim-ministru, am uitat chestia asta. Și cu asta ne ocupăm noi timpul în această zi cu o cacealma știută, cunoscută, cu o regie proastă și cu niște oameni care se prefac că vor face un guvern și apoi spun, de fapt am uitat că nu o să... În fine, ați auzit cu toții ce a spus. Acum, eu cam exact în completarea ceea ce am spus, a apărut acest articol care și dumneavoastră l-ați identificat. Este foarte clar demersul domnului Cioloș, este foarte clar că lucrurile se leagă. Se leagă din momentul în care au plecat din guvern, așa cum au plecat cu aplauze, și totul este un spectacol și un demers total neserios al USR-ului. Noi am spus foarte clar, dorim și vedem naturală, firească, în firescul lucrurilor, o coaliție cu USR-ul, dar din păcate nu cu astfel de abordare. Se poate în continuare construi o coaliție serioasă, dar cu o totul altă abordare și cu un alt respect
pe care trebuie să-l dea USR-ul. Noi tot timpul ne-am comportat cu USR-ul ca și fratele mai mic, am avut grijă de ei, însă n-au înțeles nimic din ceea ce trebuie să facă. Domnul Guranu, sunteți fratele mai mic, aveți ultimul cuvânt, vă rog. Înseamnă că suntem fratele mai mic care e bătut, e trântit cu capul de scări și după aia seara îi zice fratele mai mare că îl iubește cel mai mult. Păi asta a făcut cu noi, peneliștii. Încă ne-au, totuși, domnul Guranu, totuși, când domnul Cioloș vă spune acolo în ședință... Tu, frații, sau de ce spuneți că îi iubiți așa de tare pe cei de la USR? L-ați ascultat pe domnul Cioloș, l-a spus în ședință, l-ați ascultat? Că au zis, eu văd că l-ați ascultat dumneavoastră cu mijloace specifice. Asta am remarcat că scoateți... Noi n-am participat la ședință. Ați ajuns la aceste convorbiri. E un articol apărut în... De vremea de dinainte de 90. E un articol apărut în presă, domnul Guranu. Asta cu iubește PNL-ul, asta e cea mai tare glumă proastă pe care am auzit astăzi. Noi am încercat să aveți grijă de dumneavoastră, dar din păcate ați dat... Vă mulțumesc, Vă mulțumesc, domnul Guranu. Revenim la ora 14. Încercăm să înțelegem cum se explică acest jaf al facturilor. Alături de doi dintre cei mai avizați vorbitori pe această temă, este vorba despre fostul deputat PSD Iulian Iancu. Radu Sovianii va fi de asemenea alături de noi. Rămânem împreună!